Salutare și bun găsit sau regăsit. Hai să vedem ce mai e pe la capre, pentru că găini nu mai avem. Le-am tăiat pe toate, cu excepția uneia pitici care era bună și cădea cloșcă și am dat-o unei văduve, am donat-o. Așa. Iarăși, rațe nu mai avem, le-am donat. Am zis că sunt bune de ouă pe timp de vară, păcat de ele să le tăiem până la urmă. Și am dat două, le-am donat în Dâmbovița și un rățoi și celelalte rațe le-am donat aici în sat, tot unei văduve. Dar din dar se face. Le-am primit gratis, le-am dat gratis mai departe. Da, și am rămas doar cu caprele și cu iepurii. În primăvară vreau să-mi iau iarăși găini din astea tinere care să-mi facă ouă. Toamna târziu, tot așa aproape de iarnă, le tai pe toate. Rațe nu-mi cumpăr, doar dacă primesc le țin, nu le refuz, dar nu mai am timp și de rațe și suficiente găinile. Ok. Caprelor le-am lărgit spațiu, deci au și aici unde erau rațele. Am băgat apa de aici la adăpost ca să înghețe mai greu. Da? Apa, boabe, să aibă aici spațiu să se plimbe. Aici în spate, aici am o saltea care trebuie să o scol, am băgat, am avut gunoiul pe ea. N-a putrezit, dar s-a înrădăcinat între ghilimele în pământ. Și aici am făcut liber să se plimbe și ele, să nu mai stea atât de închise. Sper să nu fie panorama, să sară gardul ăsta, că capra e capră. Bravo, fetele! Ați găsit și nouă uluc. Vreau zona asta, care e aici unde sunt caprele acum și unde au fost rațele, să o folosesc la primăvară pentru înțărcat iezii. Când iezii fac 2 luni, nu mai stau să aștept cumpărători, oameni care să-i vrea de donat sau să am timp să-i tai, îi bag aici. Îi bag aici, le dau uruială și iarbă și să stea aici până fie se înțarcă de nu mai sug la mamele lor, fie îi vând, fie îi sacrific. După cum am spus, o să vreau să mai opresc probabil minim 2, maxim 4 iede. În cele din urmă, Mihaela, căprița asta, o să plece la Dâmbovița. O să o donez unui prieten. Am restabilit-o, am refăcut-o să dea lapte cum trebuie. Acum dacă n-a prins, are el țapi să prindă acolo. Deci, grajdul nu o să le mai las în curtea mare acolo, că strică și sar și se duc la vecini. Ori să stea aici în grajd, când o să plouă urât sau o să fie frig, o să le închid probabil în grajd. Au aici fostul țarc al rațelor, viitorul țarc al iezilor, și aici unde stăteau găinile pe timp de zi, intrau până între scânduri și mâncau și ele liniștite fără să le mănânce caprele boabele, cu excepția cenușeresei, care sărea panorama, gardul și mânca tot grâu. Acolo am băgat cuștile de șin și la 2 cuști care mai mi-au rămas. Le păstrez, probabil o să bag iepuri în ele sau le țin când mi-ai luat găini. Dacă nu bag găinile în vechiul coteț, primul coteț, unde momentan îl am pe post de depozit, și le bag iar în garaj, să aibă să stea acolo, să facă ouă. Între timp o să scap și de coțofene, că coțofenele m-au nenorocit. În ultima perioadă am luat ouă foarte puține, furau ouăle ca la nebuni. Așa că am rămas doar cu caprele, cu iepurii și am scăpat de păsări. Acum le-a adus băiatul meu de la câmp și le-am mai dat un rând de boabe. Normal le dau doar un rând, acum le-am dat 2 rânduri ca să le potolesc, să fiu sigur că
nu sunt foarte entuziasmate de nou spațiu liber și sar ca nebunele și strică. Să stea cu mine și să rumege. Cam atât. Domnul să vă binecuvânteze. Dumnezeu vă iubește, iubiți-vă unii pe alții și iubiți animalele.